Stai în centru, aici, stai în centru, cum ar fi. Hai, vină în partea asta la altă. Stai, uite cum stau eu aici în centru. Stai tu, să te Hai, bine, ataci stau eu. pe tine. Aha, ok. Vezi că aruncă cu pietre. Arunca cu pietre, bă, că și pula în gât să-i bag. Păi da, că e prea la distanță. Aha, hai că vine. Și când e în stun, haide mă, ia-ți viteză. Ce dracu mă, vine după mine? Bă, E nebun. vine după tine, coaie. Cred că are d-ăsta pe tine, că i-ai dat un. Aută-l! Aută, dă-i! Stai că m-a pus la pământ. A, da? Stai, vină încoa, vină în partea asta altă. Vine după tine. Da? Mamă. Ce ai mă, ești nebun că nu-l bați pe ăsta, Stai, fără stai. arme nu-l bați. Nu există. Dar oare îi luăm Da, din așa. viață când intră în alea sau? Hai, mă întreb și eu. Că asta e urât, că nu ți arată nici viața. L-ai băgat? Vino aici! Ce ai că m-a luat direct? Mamă, și pe ce n-ai mă că vine? Bă, să moră familia mea. Abandon la misiune, nu putem, nu? Uite, drop out. Da, mă, stai, nu, stai. Ai găsit gloanțe, Carlos? Păi asta caut prin toată asta, m-am întors aproape la început. N-avem ce să facem. Chiar că n-avem ce să facem, dracu. Degeaba de. Așa. Zi-mă, bă, zi-mi ce trebuie pentru săgeți, poate am eu să-ți dau. Degeaba, bă, trebuie gloanțe, că când am tras cu pistolul i-am dat armura jos. Dar reușit să le să nu omoare cu săgețile, crede-mă. Trebuie gloanțe. Și gloanțe Oh. nu poți craftezi. Nu, Da, dar boss. încerc să Da, fac eu de ceva. da mă. Ce? Training? Ia training să poză. Ce? Nu merge camera. Upgradați-vă, frate, măcar armele. Cum? L-am upgradat, dar dacă n-am gloanțe. Eu mi-am upgradat ăsta, bătă. Bă, dar nu mai merge să repară asta acum. De ce nu merge mă să repară? Cioca, nu. Nu mai e Că plastic. nu mai e metal parts. Nu am. Da uite, pe ăsta nu mai pot. Bă, dacă mergem noi mă să cumpărăm gloanțe și ne întoarcem. Nu știu dacă merge să părăsești zona. Ba da, mă, dar țineți apăsat pe B. Acum. Țineți apăsat pe B. Nu merge. Ale. Other friends are waiting for you. They cannot progress until you reach them. Dar fă poză mă și trimite-mi-le. Cum ți arată țărcane astea? A? Apeși pe I, te duci la cea mai Bă, bună nu armată prea care mă o folosești grăbesc. tu și apeși F6, upgrade și vezi că ai acolo o listă cu... Apeși De ce pe așa așa e mai bine totul poză? ăla. Și dai enter și ți alegi de acolo, vezi tu ce îi crește damage-ul și alea. Mă duc să mă mai dau un ăsta. N-ai mă cum să... Să vii cu B-ul ăla la mine, să gen să dai... Da, boss. Gata mă, l-am upgradat. Acasă. Nu mă, se aude tastatura mă. Sercane, vină mai, E să mai ia. tastatură mecanică mă, și de-aia se aude. Și dă-te! Ma, te-ai dat de vreme. Stai că-ți dau revive. Nu, Dacă dar nu- las că să am full viață, că așa am dat 25 cu revive. Nu vă lasă să vă dați teleport la mine, Ira, coai. Panțe pula. Păi ia-ți tu gloanțe cât te poți. Păi n-am cum să plec fără voi.
Asta e chestia, n-am cum. N-ai intrat, mă? Dacă ai intrat sau nu. Mă, da, N-am cum să plec fără voi, frate. îi dă degeaba, Sercane. Îi dăm restart challenge, mă? Păi și ce am rezolvat? Păi ținem și noi de gloanțe și când venim aici, Păi mai avem gloanțe. păi dacă dau restart la challenge, da. O luăm de la capăt și... Și rămâi fără gloanțe. Nu, frate, că putem bate și fără gloanțe, moșii aia mici. Folosim gloanțele doar la ăștia care... Bă, dar asta face parte practic din misiunea aia de-am intrat noi atunci? Nu, frate, aici e vorba de altceva. Unde a vrut să trecam să mergem la pușcăria aia acolo. Mamă, de o oră și ceva ne chinuim, ești prost? De o oră și 11 minute. Deci, vrei să dăm restart la boss. asta? Da, Nu mă, știu, eu dau zic. restart. Dau? Hai. Mie că rămânem și fără gloanțe și... Păi de acum, mă, încercăm încă o dată și aia e. Păi nu, dacă nu-ți mai dă gloanțele înapoi. Păi nu, Oricum că ne începem mai de dă la nimic început. înapoi. Uite, Ia, mă. vezi? Nu ne-a dat gloanțele înapoi. Păi da, mă, nu-ți dă, frate, dar îi omorâm pe ăștia acum de la început și facem gloanțe de la ei. Ai bine, Zoro, hai că am puțină treabă aici pe laptop și după îți răspund la mesaj. Ia mă, luați ăsta. Da, boss. Ce să luăm? Hai. Eu nu mai am nimic, eu mi-am pierdut buta. Da, bossul. Uite asta. Ți-ai pierdut buta, mă. De unde iau și oară gloanțe? Păi, omorâm player ăștia. Aici, acum. Păi și am rămas cu armele noi, ca să știi. Bă, frate, trebuie să... Noi am luat misiunea de la început, Alexe. Da, mă, și Mamă! luăm glonțe de la ăștia, cum ar veni. Luăm gloanțe de la ăștia care am urmat Mai acum am o și grămadă de ținem... arme, eu mai am o grămadă de arme. Păi și bagă-ți-le în... Bă, storage. știi ce? Bă, stai așa, mi le bag în storage. Să mai mai iei și bună altele.